Gelozia și stima de sine. Poate vi s-a întâmplat să vă întrebați de ce partenerul de cuplu este gelos sau de ce tu ai fost gelos într-o situație sau perioadă. Poate te-ai întrebat cum de s-a ajuns aici, din moment ce la început nu erați așa. De ce a apărut gelozia? Ei bine, gelozia este legată de o teamă profundă de a fi părăsiți, că vom fi lăsați singuri atunci când avem nevoie de ajutor, dar poate fi vorba și despre o rană narcisică, adică faptul de a nu mai fi importanți pentru ceilalți sau de a nu mai merita iubire. Deși pare că ar avea, gelozia nu prea are legătură cu iubirea. Deși de multe ori devenim geloși când suntem siguri că iubim, când cineva sau ceva reprezintă importanță pentru noi, foarte rar se întâmplă ca cineva care iubește să fie gelos. De obicei, cei care au nevoie să fie iubiți, ei în primul rând, celor care trebuie să li se confirme din exterior că sunt demni de a fi iubiți și că sunt importanți, aceia sunt și cei care sunt geloși. Astfel, aflăm că gelozia are mai puțin legătură cu iubirea și mai mult cu o subestimare a propriei valori și cu absența convingerii că suntem oameni care merită atât iubirea celorlalți, cât și iubirea noastră, iubirea de sine, în primul rând. Adler descria gelozia ca un efect potențat peste limitele normalului de a acapara numai pentru sine persoana iubită. Gelozia reprezintă așadar încercările noastre disperate de a înlocui prin orice mijloc artificial, cum ar fi plânsul, atacul de panică, țipătul, suferința, etc., acele forțe proprii în care nu mai avem încredere. Deci, ceea ce se suplinește prin acele mijloace artificiale este lipsa iubirii și nu deținerea acesteia. Noi oamenii, căci despre noi este vorba aici și acum, am fost concepuți să iubim și vrem la rândul nostru să fim iubiți. Dacă însă dispare capacitatea de iubire și există în primul rând dorința de a fi iubiți, apare gelozia și încercarea de a suplini lipsa iubirii prin acele mijloace artificiale. Facem toate lucrurile acestea pentru ca vechea stare de iubire să revină, ipotetic desigur, să ne simțim din nou siguri și iubiți cum eram înainte. În final, este de înțeles că o relație de iubire și o bună gestionare a geloziei pot fi atinse doar dacă avem un sentiment al valorii proprii pozitiv. În final, este de înțeles că o relație de iubire și o bună gestionare a geloziei pot fi atinse doar dacă avem un sentiment al valorii proprii pozitiv. Așadar, ceea ce trebuie lucrat la noi și cu noi înșine nu este dorința de a ne schimba în sensul de a nu mai fi geloși, ci în primul rând trebuie îmbunătățită stima noastră de sine, iubirea pentru noi și restul se va îmbunătăți treptat. Nu uita să te pui pe tine pe primul loc în viața ta. Ai grijă de tine.